buni și bine ați venit din nou pe canalul de YouTube la noi la service, la Autotusian. În acest vlog iară o să vă obosim cu niște lanțuri de distribuție, dar suntem obligați să vă facem chestia asta cu lanțurile, că vine o grămadă cu ele, oamenii încă mai vin cu ele rupte și atunci ne-am gândit totuși hai să mai reamintim la oameni că totuși lanțurile de distribuție se schimbă. Vă las acolo cu colegii mei să vă uitați ce fac. Spor la vizionat! Deci avem aici un Audi A7 Euro 6, motorul de 3 litri. Dacă ghiciți ce se face la el, vă dau un premiu. Deci, lanț distribuție, lucrări premium. Bă, te auzi în bani să lucrare premium. Nu-ți da ce, De ce? Deci aici avem motorul dat jos. Domnul Ciprian lucrează intensiv la această mașină. Așa. Bine, pe lângă A7-le ăsta mai avem un A7 336 turbo care o face domnul Gabriel. Tot în acest moment îl facem. O să revin cu cadre de la domnul Gabriel cu motorul lui. Asta e motorul de 3 litri biturbo. După cum puteți observa, e mai diferit ca la motorul ălalt. 326 de cai. 326 de cai? 326 de cai. Nu, serios. Da? Mașina arată impecabilă. Chiar că arată impecabil mașina asta. Motorul. 61.000 de kilometri. Cât? Deci așa am arată motorul de biturbo comparativ cu ăla de la Ciprian. Ce faci? Lanț distribuție, nu? Da, distribuții. Etanșare nu. Etanșare bine, doar lanț. Deci, baia de ulei curățată, prima baie de ulei, urmează să se curățe injectoarele, garniturile capace cu butor, așa. Aici este totul curățat, după cum se poate vedea, așa. Jugul la spălat, baia de ulei mare la fel la spălat. Deci, încet, încet, lucrările merg întoi. Deci, aici, motorul se pune acum pe capră. Lanțul distribuție dat jos, totul jos, iar și totul curățat. Etanșare băi. Deci, motorul desfăcut, băile de ulei date jos, după cum se poate vedea. Așa, urmează totul să se curețe frumos. Lucrări premium, ce să vă zic.
Lanț de distribuție. Ce mașină? Touareg. Ce facem acum? Ungem injectoarele cu pasă să le punem la loc. Da. Să meargă totul brici. Prezintă de rog frumos motorul. Avem injectoare, cablajul, coroana, punem cutie, punem sus și dânteaie. Motorul de jos, da? Da, cu motorul jos. Ia zi! Bună ziua! Aici facem la un Audi A6 3 litri 2017. Ce facem? Tot într-o V-uri. Întregul inventar acolo. Am îi curat, deci să ne înțelegem. A fost muldat. A fost mult, da. Era plin de apă. Da. Putem să facem pescăriece. Din ce cauză? Deoarece Audi deoarece aceste pierdea apă aici, aici pierdea apă, aici pierdea apă, aici pierdea apă Din ce și cauză? aici, pentru că sunt garniți. Din cauza garniturului. Încă se încălzește acolo, de... Se încălzește sărace și se încălzește sărace și îi Audi. Deci aici avem un motor la fel de Volkswagen Touareg. Se face la lanț de distribuție. Lucrări premium. Totul se desface acum. Cutia de viteză dată jos. Așa. Vorbim despre Volkswagen Touareg. Imediat zic ce an. 2014, 2013 pe acolo. Nu, domnul Ciprian. În 2015, cred. Euro. 2015, nu. Pe acolo, 2015-2016. Lanț de distribuție, se scoate acum capacele. O să vă arătăm cât de intens lanțul ăsta. Deci, motorul curățat frumos, așa, imediat se pune și lanțul de distribuție. Asta lanț care e de la Vibrochen? Da, da, care antrenează pompa de înaltă presiune. Da. Pompa de urmă. Așa, bravo. După care, patina asta pentru cei? Pentru lanțul mâini. Patină cu utilizatorii mele, să vezi. Așa, bravo. Bravo, deci la magazin. Lucrări premium aici avem. Au ea. Deci, și dragi abonați, ăsta nu știa altceva. Cred că vă plictisi cu lucrările premium. Patina e pentru cei? Pentru lanț. Să vină. Uite, Deci, cam așa. Capacul de distribuție a fost montat la loc, lanțul la fel. Totul se montează la loc. Motorul aici asamblat la loc. Cutia de viteză plus. One day later. Ce riști dacă nu schimbi lanțul, Nani? Măi, riști să rupă lucrurile pe acolo și riști să rămâi în drum și riști să ai probleme mult mai mari de atâta. Costuri mai mari. Da, pe dai seama. Ne schimbând lanțul la timp sau ne întreținând mașina la timp. Uite, de exemplu, săptămâna asta au fost la lanțuri cu probleme de n-ai văzut. Deci
Da, ne-am hotărât, hai să mai facem un clipuleț cu lanțuri, deși pe unii poate v-am plictisit cu lanțuri. Degeaba, că trebuie să audă poate toată lumea cine are mașini din astea care au lanț și spăstă 2008, 2010, 2012 în sus, trebuie făcute, că dacă nu le faci, distribuțiile, uite, să duci motorul, să duci cutia, să duci motorul, da? Ce să faci? Asta e viața. Nu poți să faci nu poți să faci fără să nu întreții mașina. Exact. Că dacă nu ajungi că nici ăștia de la dezmembrări nu ți-o mai are. Gândește-te să ai o mașină mai șmecheră și suni la dezmembrări și zici, bă, am o mașină cu lanțul rupt. Din start îți dă deja bani de țigări pe ea. Exact. Nu. Poate fi Porsche, poate fi ce-o fi. Poate fi Q7 de care vreți. Bun, ideea e în felul următor. Asta cu lanțurile depinde foarte mult și de șoferi. Când să schimb lanțurile? Eu am spus, bă, odată la 200.000 de kilometri să schimb lanțul. Ei, unii oameni vine cu el, bă, îmi bate deja la 100.000 de kilometri. Dar problema e că Nu știi cum a fost întreținută mașina? nu, cum a fost exploatată mașina. Exact, da. Deci, mașina dacă, de exemplu, a avut, să zicem, circulă numai în oraș. Da. E simplu, te cronometrezi, iei un cronometru și vezi 5 km în oraș, în cât timp ai parcurs, da? Și de câte ori ai pus frână și de câte ori ai plecat de pe loc și 5 km în exteriorul orașului, în cât timp ai parcurs. Aici e ideea. Că de-aia, de exemplu, măi, am avut, uite, am 100.000 de kilometri, numai atâta am cu el, am 80.000 și deja îmi bate. Da. Uite, de-aia îți bate, că mașina aia ori i-o dat pedală de i-o podul pedalier, ori umbla non-stop în oraș. Exact. No. Și ce să vă mai zic eu vouă? Cam atât. Drumuri bune și vă așteptăm. Exact, la următorul vlog frumos. Ne auzim, sănătate, Doamne ajută!